Salutare toată lumea, eu sunt Alex și bine v-am găsit la primul episod vlog de pe acest canal. E bine, astăzi vreau să facem un unboxing la această cameră, un fel de copia unui GoPro, Miria Action Camera Mini 7001. E super bună, am testat-o, deci cutia este deja desfăcută pentru că am băgat-o și l-am încărcat și am și testat-o pentru că trebuie să testez produsul înainte, am și zgâriat-o din păcate din primele zile. Bine, n-am zgâriat camera, am zgâriat și carcasa de apă. Cam așa arată cutia, putem vedea aici e ultra wide, 170 de grade filmează, 4K, eu nu o să folosesc 4K pentru că am alt card deocamdată. 30 de metri la apă, 90 de minute funcționare și avem pe aici mai multe indicații. Hai să desfacem produsul, cutia mai bine zis. Avem aici mic unealta. Ok, să scoatem și asta ca să vă arăt mai de aproape. Cam acesta este GoPro-ul, cum ar veni, Action Camera. Aici avem acumulatorul, Made de China, că altundeva unde, și aici avem un ecran. Și acest card, din păcate nu o să filmez 4K cu el pentru că, după cum se vede, scrie pe acolo. În fine, este doar Full HD cardul acesta. Acum să trecem la acele accesorii. Ok, în cutie, dați să pun și asta deoparte. În cutie se mai găsește această telecomandă cu care vă poate ajuta în timp ce mergeți apăsați aici și dați rec și să dați aici rec și aici să facă fotografii. Avem în cutie, este nesigilat pentru că e o carcasă, ca să nu ții așa, de exemplu, să-l pui cu fața în jos, uitați, deja s-a murdărit. Ca să nu-l pui cu fața în jos și chestii trestii, bagi aici și carcasa asta protejează camera. Și acum poți să o pui așa. Mai avem în cutie niște șoricei, nu știu pentru ce sunt mai exact, ca să pun și asta. E o cameră de buget, fraților, deci e foarte ieftină. Avem aici prindere cu dublu adeziv. Văd că aceasta nu are înfiletaj, nu știu de ce mai exact. Avem un batistuță pentru a șterge camera. Acesta este o prindere de bicicletă, de ghidon. Aici are un cauciuc care ajută să nu zgârie. Aici este un sistem de prindere rapidă pentru trepie, de astea să ții în mână. Asta, sincer, să vă spun, nu știu. Aceasta este brățara de la ăsta, puteți să vă puneți ca brățară la mână. Mai avem un sistem de prindere rapidă, alt sistem de prindere, aceasta este cu un înfiletaj aici, o rezervă pentru aceasta, cred că ceva de genul, nu? Cam așa arată, e o rezervă pentru spate dacă se zgârie asta sau se sparge sau ceva de genul. Ok, avem aici un suport ce permite GoPro-ului să stea în picioare, cam așa ceva, și îl ajustați voi. Avem aici niște brățări, nu știu mai exact pentru ce sunt acestea, niște clame cu prindere, nu știu sincer, așa, și altă prindere. Acum aș vrea să vă arăt cum filmează asta. Întâi să vă arăt și cum se deschide, țineți apăsat pe butonul acesta până se aprinde ecranul. O să sting acum, dezactivată.
Putem vedea aici 1080p cu 30 de fps-uri pentru că în momentul de față v-am spus că nu am cardul 4K. Apăsăm aici pe butonul acesta pentru... Aici putem să facem poze, aici cred că e ceva rafală, temporizator pentru foto și aici avem setările, apăsăm pe acest buton ca să intrăm în ele. Rezoluția de film, avem aici 4K cu 25 de fps-uri, cel mai des eu folosesc 1080p cu 60 de fps-uri, cel mai eficient. Avem reputare video, marcaj dată, intrați aici și dați pe dezactivat, pentru că să nu vă arate data și ora deasupra. Avem în expunere, lăsați normal, nu umblați la altceva. Avem rezoluția, rafală foto, interval de timp, fără interval, frecvență, limbă, dată și oră, sunete, rotire la 80 de grade, salvare ecran, economisire energie, format, reinițializare setări și versiuni. Cam acestea sunt. Și acum haideți puțin să trecem la această cameră să vedem cam cum filmează și aceasta. Ok, în momentul de față suntem pe GoPro, cam așa se vede, putem apropia să vedeți. Cam așa se vede la 1080p de 60 de fps-uri, v-am spus, cardul meu nu poate să ruleze 4K deocamdată. Ok. Haideți să vă arăt o aplicație pentru această cameră sport. Intrați aici și scrieți iSmart DV. Aceasta este aplicația pe care o găsiți pe magazin Play. Nu știu sincer imaginea cum o să se vadă. Ok, dăm la deschideți. Intrați pe aplicație. Trebuie să fiți conectați la Miria. Putem vedea, am mai filmat o dată, aceasta este camera. Am mai intrat o dată, puteți să intrați aici și să înregistrați direct de pe ăsta, să vedeți cam cum rulează. Și acum haideți să trecem la camera normală. Ok, am revenit la camera normală, am terminat de filmat. O să blurez acolo ceva. Sincer, este foarte decent pentru a începe un canal de bike vlog sau de ce aveți voi nevoie pentru a-l cumpăra. Da. Cam atât a fost cu această prezentare a camerei. O să-i facem și un video test când o să-mi iau un ham pentru cameră, ca să facem niște bike vloguri. Eu am fost Alex, vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată. Aveți în descriere link către cameră și nu este vreo sponsorizare de la vreun magazin. O să vă pun unul dintre magazine sau chiar toate unde îl puteți găsi și să vă las și un link de la aplicația camerei. Oricum o găsiți și și înăuntru cutiei, mai aveți aici niște instrucțiuni. Cam atât cu acest episod, vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să apăsați butonul de like, să strângem și noi câteva acolo. Este un început de canal, n-am ce să-i fac. Eu am fost Alex și până ne vom vedea, v-am salutat. Pa, pa!